Sește Bucureștiul îmbrăcat în haine de sărbătoare. De o oră capitala este luminată feeric de 3 milioane de beculețe colorate pe care trecătorii s-au oprit să le admire, așa că bulevardele din centru sunt aglomerate. Cei care vor să cumpere cadouri pot merge în piața Universității, unde s-a deschis târgul lui Moș Crăciun. Gata, 1, 2, 3! Bravo! La un semn, cele 3 milioane de beculețe au luminat Bucureștiul pe un traseu de 24 de kilometri. Primarul Sorin Oprescu a venit însoțit de nepoți, încântați că centrul capitalei seamănă cu orașul lui Moș Crăciun. Vreau să vă urez sărbători fericite, să vă îndemn să vă iubiți orașul pentru că și el vă iubește. La mulți ani București, la mulți ani România! Așa să fie în tot anul, cum e acum. E super, super! La kilometrul 0 al capitalei, tabloul de iarnă este completat și cu un brad de 16 metri, decorat cu acadele, clopoței și luminițe. Foarte luminos și auriu. Veniți la târg! 100 de căsuțe frumos împodobite au transformat centrul Bucureștiului într-un adevărat sat al sărbătorilor de iarnă. Pofticioșii pot găsi de la turtă dulce și cozonac până la sarmale și vin fiert. Impressed how many Santas there are. So many Santas here. Yeah. What are you drinking? Mulled wine, which is absolutely delicious. Și pentru că de sărbători oamenii devin mai buni, la târg s-a lansat și campania Dăruiește, fii mai bun și tu poți fi Moș Crăciun. Primăria Capitalei și Asociația SOS Satele Copiilor au editat o carte cu povești, iar banii strânși din vânzării vor ajuta pe 240 de copii săraci să aibă o viață mai bună. Andreea Brașovan intră în direct cu noi din centrul Bucureștiului. Bună seara, Andreea! Bună seara! Este o explozie de lumină aici în capitală. Au fost aprinse peste 3 milioane de beculețe pe toate bulevardele principale și se simte cu adevărat, începând din această seară, că se apropie Crăciunul. Sunt sute, poate chiar mii de oameni care au venit în ciuda frigului în centrul capitalei ca să vadă ce haine a îmbrăcat anul acesta Bucureștiul. De asemenea, oamenii se bucură și de spectacolul oferit în această seară aici la târgul de Crăciun, care s-a deschis chiar astăzi. Timp de o lună puteți veni aici în piața Universității, de unde puteți cumpăra cadouri pentru cei dragi, produse tradiționale, dar puteți să veniți și să gustați mâncăruri preparate din Maramureș, Moldova și din mai multe zone ale țării și, de asemenea, puteți să savurați un pahar cu vin cald. Acestea sunt deocamdată informațiile de aici. La revedere!